găsit la un nou episod pe acest canal. Astăzi, în acest episod pe acest canal, astăzi ne jucăm Spiral Parkour sau nu știu ce e. Este un joc de pe Roblox și vezi, avem mână de mai mult. Bă, cât suntem comparați de fata asta, ea. Deci, trebuie să ne punem în genunchi ca să ajungem. Și s-a întâmplat cu mâna, mă. Anyways, hai să începem. Ce s-a întâmplat? Ok, sărim pe aici. Și de aici continuăm, cred. Tu sui? Nu înțeleg nimic ce scrie acolo. Sper că mă aud, adică mă refer la asta, că Color World. Ultimă trăsătură. Checkpoint, ne-a dat checkpoint. Deci și Minecraft, Minecraft în Roblox, cel mai ciudat moment, cred că din viața mea. Ca din viața cuiva, slime. Știu aici. Deci bam, bam, bam. Și pe asta. Auci, mulțumesc. Ba. Bă. Sare. Am plecat jos. De ce? Trebuie. Ok, trebuie să facem pe ăla, deci asta e neapărat, chiar trebuie să facem, ok. Dar nu m-am gândit niciodată să existe un joc care să se combine Roblox și cu Minecraft. Da. Și mai ales și parkour. Nu m-am gândit niciodată. Nu știu, chiar voi v-ați gândit vreodată? Sau poate ați jucat vreodată acest joc? Oh my god. Deci și cu jocul ăsta. Tot mor, mă, tot pic într-una. Adică mor, poți spune. Sari. Și sar. Dar nu poate să sar acolo, what? Curent. Record. Și record, mă. Nu știu, zilele astea apare, cred, apare și un live cu noutățile. Sau nu noutăți. Ce să spunem în secret. Și nu înțeleg nimic ce se întâmplă. Meniu. Music. Dă off music. Sau o las, se aude. Reset progres. Așa. Data skip. Nu vreau, mă, lasă-mă în pace. Cred că mai căutăm un joc, pentru că ăsta m-a săturat de el. Bun, am revenit cu un joc foarte ciudat. Și cu ăsta aici. Ok. Care, nu știu, se numea ceva cu Minecraft, deci am găsit Minecraft pe ăsta. Suntem chicken jockey, deci suntem pe o găină. Ajutor. Ce se întâmplă în episod de azi, deci e horror. Ok, deci. Ce se întâmplă? Nu vrei să-mi dai, nu? Ok. Dăm chickens. Zombie chicken, bă. Steve? Găina Steve. Deci ați auzit. Deci nu pot. Dar ce tot? Asta e tot? Bă! Nu vreau. Urăsc jocurile care apare aia într-un. Am tortul și faci. Deci. De ce fug așa? Stați un pic cum fug eu. Zombie, mă! Voi vedeți? Unul e. Deci mă fac zombie încet, ați văzut? Am o mână verde. Deci, la caracterul meu... Da. Aia, da. Ce se întâmplă? Nu mi-e mă, nimic. Perpeț. Bă, sper că mă las. Mă uit alea pe aici. Aia era cumva căscă. Bro.
Aș vrea să iau Black Rainbow. Nu știu. Sau nu, cred că nu. Cred că luăm găina asta multiplă. Multiplă, da, găină multiplă, deci a rozit aici, deci noul cuvânt, cred. Sau poate există? Nu știu. Every 15 minute. Da, stăm 15 minute pe jocul ăsta, nu cred. Hai să dăm. Ok. Și până o cursă. Fugi, David. Fugi, mă, băi. Fugi, găină, fugi. Bă, hai că fugi, top speed. Nu cred. Sunt cel mai bun cumva. Nu, nu sunt. E clar că nu sunt. Ready. O, mulțumim. Ce este? Îi batem. Și nu știu ce facem. Ok, deci sunt casele astea. Ender Pearl, Chicken Jockey. Deci, aolo. O să mai continui să postez cu Brain Rot-ul ăla, că e horror, e foarte interesant. Și e foarte la top acum, știi? Bă, aș vrea să postez și așa și... sper că merge mai bine jocul, nu? Un minut. Deci ăsta n-a mers. Deci aici, aici, bam. Deci ăsta. Bam! Dă și lui ăsta. Ia. Bam! De ce nu-mi dă niciun mui? Worlds. Și ne vom la spawn, nu. Nu teleportăm, nu teleportăm până unde e runda noastră. Deci cel mai mult. Deci 34 km la oră avem. Ați văzut și pe aia? Ba, a dispărut dintr-o dată, mă! Okay. Nu merge, trebuie să stăm 15 minute pe joc. Ce spune, stăm? Sper că stăm. Nu cred, bă, dar eram eu primul. Păi vedeți, ați văzut puțin. Deci, ce se... Dă-mă, bă! Ok, am luat claim-urile. Da. Dacă vreți să începem o serie de Minecraft, nu știu, cred că o să facem. Skip for 70. Trebuie să... Cum adică skip pentru... Ce doamne a fost aia? Deci, cât mai mergem cu găina, fugim cu găina... Deci, fugim cu găina Roblox. Din Minecraft, găina. Ok. Vreau să luăm ăsta, dar nu știu ce e petul ăsta. Stăm până luăm pe petul ăla. Are foarte ciudat. Și, bă, guz, mă, what? Auci! Auci, auci. Ok, nu știu, nu m-am gândit niciodată la ideea asta de... Iar mi se plăcea joc. M-am gândit... Nu cred! Am un pet deja! Hai stăm la roată! Să vedem ce ne dă. Hai și fugim. Secret. Ce era aia cu secret? Sunt cam curios ce e cu secret. Nu vreau să fac. Autorace. Tu vorbești serios. Bun. Autofarm. Autofarm. Da. Dacă voi știați, eu acum am mâinile sus, deci eu nici nu mă mișc. Vedeți? Și ne facem zombie încet, încet.
Bă, dar nu văd nimic, nu pot să văd. Deci am o mână de zombie și vedeți și voi. Picioarele încep să mi se rup Deci ne transformăm în un zombie real. Bă, nu se rup pantaloni de joc. Se rup. Autorace. Te rog eu. Hai, dă-i autorace singur. Deci o să pot să lăs telefonul așa, confortabil, nu fac nimic. Și sper că se duce ăsta singur. Dă-i, mă! Sper că se duce. Please? Te în stânga. Trebuie să controlez eu, mă. Nu, mă, l-am pierdut pe ăla. Din ăștia. Și într-un minut de ăsta clar, nu mai avem și... Bă, dar l-am tăiat pe unul. Aia măcar... Dar ce trebuie să fac, mă? Ca să eu... Cum se vede, mă, asta pe ecran și horore. Coaică, horore. Bă, mă, spăret ăsta. Dă-i. Zombiule. Bam. Poți să-i tai, mă, ce-am pățit, bro. Deci, balerina capucina e în viață. Nu știu cum, deci o împușcat, tung sahur, dar l-o băgat la poliție, da. Dacă vreți să continuăm seria aia, o să mai bag episod tot. Haide. Nu, ok. L-am și lăsat pe mijloc. Hai, mă, băi, dragonule. Și văd. Nu pot. Ok, și m-a teleportat la început, nu? Da, m-a teleportat la început. Nu. Bun. Hai să vedem ce aici. Teleport. Here you can. Vorbești serios, bro. Bun, dacă mai vreți episoade cu Minecraft și Roblox sau cu Minecraft și asta, nu uitați de butonașul de like, e acolo. Secțiunea de comentarii, scrieți că mai vrem să facem. Scrieți în secțiunea de comentarii și ne vedem data viitoare. Pa, pa!